la un episod de Roblox, ca să vom juca Adopt Me. Ce legendare! Dacă nu știți, ăsta este primul episod cu Adopt Me. Așa că m-am pregătit decent. Poate asta al nostru trebuie să mergem până acasă. Hai să mergem. Da, să vă arăt aici. Uitați, asta sunt peturile deocamdată. Să vedem spate al nostru. O mâncare, școală și shower. Intro. Să luăm și o pizza. Pati, nu ești Pati. Pati, ia pizza. Mare baie. Are baie la întâi baie. Poate. Hai bine. Nu știu ce am ce spun. Pati baie la piscină. Mai departe. Dă-te că trec. Bravo. Aveam albinuța. Nu și am dat albinuța nu pentru pisica. Nr. Broasca, dă-o încă. Dă-mi broasca. Ăla dă potion, fly. Care era? Dă potion. Dă potion. Ok, îți dau eu. Da. Vrei să te mint? Da. Vrei să dau astea? Vrei să te mint? Lăsați-mi. Mai vreau asta. Era un unicorn. Stai, lasă-mă puțin. Fac rost de Asian Egg. Un câine de ăsta. Crezi că-mi dau peturile? Poate deschidem și nou în acest episod. Nu dau seama. Bă, da, ce vrei? Da, mult noroc. Ce aveți? Mult noroc să-mi tace. Mult noroc. Ți-aș da asta, dar pentru pisica nu right. Am două petri fly. Da, nici să nu te gândești că fac asta. Lăsați-mă puțin să mă știu cum la școală. V-am dat mașina. Stați-vă, mă. Oh, holy Jesus. Ok. Luăm ceai tu, baby. Crezi că-s paranoia? Na, și dăm petul cu raid. Da. Din mana. Ușor. Cum s-a
că vine eu, mă, dați. Uitați-vă că vine Paint. Vreau asta neon. Vreau asta neon pentru piston. I have read. Ia-mă, ia. Are Poison Ride. Ce vrei să dăm? Money, see you in your money. Dacă primesc... Da. Stai ușor să... Who is? Eu. Dă Jenny Poison. Ce vrei, Jenny? Jenny. Dă Poison. Ce vrei? Ia. Sper că e Raid Ninja. Nu dau seama ce Raid Ninja îmi dai. Este mint. Îmi place asta că luminează așa. Stai, fac treburile lui Pati și seara îmi bag neon chiar. I just time is one. O să dea. Dați-vă că vine eu. Credeți. Ok, frate, și eu am lumină. Astea cred că sunt de acum la trade-uri. Legendary Pet. Dacă nu dai Legendary Pet-ul, iard. O să rămân cu dacă eu iau, sunt cel mai mare box. Ferească-mă, Dumnezeu! Am pisică neon pe aia. Vreau unicorn. Sigur penguin. Acum dacă îmi bag trenul, pariu că vor veni toți să-mi dea trade. Pariu. Curat. Așa. O să-i dăm de mâncare la PC. Așa. Îi dau înapoi raid pe am avut și calul raid, dar am dat pentru asta. În ecranul și față. Nu ar trebui să-mi arăt animalele. Facem noi șmecherie, să-mi schimb animalele. Și să-l schimb pe ăsta. Care raid? Da, și penguin. Are și fel. Fără dragonul. Dă-mi cu dragonul. N-am altceva. Fac eu pe schemă.
Nu dau. Normal că nu știu că stau fără. Ce vrei, Dua Lipa? N-am pet fly, n-am neon, n-acă ia tren, n-acă îți dau mașina pe gratis. Ia te ia ce vrea. Ea vrea să-mi ia toate astea șmechere pentru prostiile astea. Nu prea cred. Ia. Da, ce vrei să te mint? Așa vom merge pe Tower of Hell. Așa, putem să ajungem în vârf. Bă, nu știu ce am. Dacă am lag puțin. Ok. Trebuie să mă întâlnesc. Nu am mai jucat Tower of Hell. Era câteva săptămâni. S-ar putea să fiu pareză. Ok, nu merge la pro. Ăla nu. Da, asta e cam greu, dar vom băga tare. Ce nivel este ăsta? Ok, nu mai dă nicio lucru. Ce nivelul? Foarte ciudat. Foarte ciudat. Ce am luat? Asta. Sper că nu mă omoră. Haide. Pentru prima dată când am jucat acel nivel, zic că m-am descurcat bine. Ok, mai bine. Nu-mi place asta la niciodată. Nu mi-a plăcut acest nivel. Da, nu mi-a plăcut. Nu mi-a plăcut niciodată la verde. Așa. Nu fai, poate mă credeți un noob, poate nu. Dar ca să știți, nu mă intere. Avem invincibilitate. Poate ajung în vârf. Da, dă-mi. Nu mai este. Nu se poate așa ceva. Ăla are hack. Are comun. Ok, de ce e hack? De ce are hack tipul ăla? Eu și omul. Și dacă... Poate mă bag și acum pe modul hack. Dacă îi trag două hack-uri. Eu am hack. Mă bag pe modul hack. Și am și admin. Asta n-ai. Normal că l-ar jos în vârf dacă are hack, adică... Ok. Mă se pare că toată lumea ajunge el verde. Acum nu mai mă interesează ce fac. Wow! Put on the fire. Fire. Da, nu mai contează. Totuși era easy. Haide. 1, 2, 1. Let's go. Ce asta? Easy prima.
Nu cred, nu știu, nu am mai jucat, n-am mai jucat Tower, am uitat nivele. Ok, dacă trebuie să fac doar asta, eu sunt trecut easy de primul nivel. Da, se pare că doar asta trebuie să... Tu glumești cu mine? Tu glumești cu mine? Tu glumești cu mine? Tu chiar așa glumești cu mine? Tu chiar așa glumești cu mine? Nu te cred, mă, n-are cum. Nu are cum. Mai ca dat o dată. What is going on here? E un hack. Are hack. Oh, ce ușoare sunt, dar nu ajung la ele. Gata, mă bag mod avion. Mod tryhard activat. Stați, începând de acum. Început de acum modul tryhard activate. Să înceapă distracție. Unde e săritura aia mare? Nu avem? N-are cum să-mi sară caracterul. Ei, a sărit caracterul! What? Ok. Mai am timp să ajung, nu văd că vă face. Așa am vrut eu să mor. Dacă mă crede slab. Dacă mor și acum am înțeles. Asta e easy. Dacă mor acum. Nu e chiar foarte bine ce se întâmplă aici acum, în acest moment. Dar dacă îl voi face, voi fi pro. Am înțeles, hai că pro dacă e ceva. Aș da invincibilitate, dar mai bine nu. Ba da, aha, asta are bani, ho, ho. Ok, ciudat. Ce fac? Ok, bunny hop-ul numai. Nu mi-a plăcut niciodată. Cred că mai mult avea bunny hop-ul ca să ne încurce pe noi. Nu mă subestimați, sunt foarte bun dacă îmi revin cu jocul. Să vede, să văd și eu pe numeric. Nu mă subestimați, sunt chiar foarte bun. Dacă nu mai jucat de mult timp. Și știți când e când faceți ceva, nu mai faceți pentru, nu știu, n-au unul. Nu vă simțiți ciudată, adică... Ăsta va fi. Voi ajunge în vârf. Dacă n-ajung, nu știu să închid episodul. Închid episodul. Am 5 minute aproape. O voi face. Acum am ajuns acolo.
cum faci asta? Cu emoții. Nu ajung. Nu-mi sare caracterul. Serios, plătit degeaba asta. Nu-mi sare caracterul. Ajunge la roșu aproape la jumate. V-ați văzut că nici nu mai mișc. Coa! Bun! Nu se bagă să zic. Dacă mă ating alea acum în acest timp, poate cad aici. Poate nu. M-am căzut. Ok. Cât de greu va fi asta? Nu muri. Că nu căz. Ok. Nu mă voi sacrifica prima. Du-te prima! Am primit așa ceva. Ok, du-te. Vei reuși. Am crezut. Vei reuși. Ai reușit? Ești nebun? S-a trecut. Ce? Apa. Măcar l-au gravat, măcar să mai dau bani. Așa, aici costa another bit. Nu, deci jocul de troll. Mă voi lua acolo. Nu mai țin ceva. Același cu și easy. Ok, dacă îmi dă iară să-i joc cu troll. Nu mai joc cu troll, știu ce dați. Mereu când jucam Tower of Hell. Nu.
Vezi cum mi-a dat troll. Aha, nu-i că acum a aruncat ăla verde. Da. Nu știu departe. Am trecut de mob, care e easy. Și pe verde, care e easy. Dacă mă moare, m-a dat troll! M-a dat troll jocul! Jocul! Ai ajuns în vârf? Cu hack sau fără, că nu înțeleg. Troll! Unde troll jocul? Ăsta niște la mine de zi. Hai bă, că nu e greu asta. Asta mă descurc. Hai bă, că stai easy. Ce-ai? Aproape am trecut cu el. Și am sărit de 3 ori. Dacă stați, nu ne joc mine. Ok, haide. Ce asta? Leg. Leg, care e ideea? Asta treacă, da? Ok, stai mai sus și noi vom coborî. Iar ce joc în Undertroll? Undertroll! E nou, da, e nou, nu mai încerc. Mă plâng că ăsta fixe, dar nu mergează. Asta n-a trebuie. Îmi plac vacile. Ok. Asta e cam ciudat. Se tot întâmplă. Ok, asta n-am făcut-o eu. Acum dă și troll. Dar și face ce vrea el. Jucăm de troll și mai face și ce vrea el. Săriți voi, că nu vă dă voie. Una sau mai sari, sari. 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 De ce zic sari? Cred că doar mie mi-a alunecă de pe aici, de vedeți, nu? Ok, ce aveți? Ciudățile. Dacă car aici. Ce să zic cu emoții? Alunecam. Și asta e grea. Și așa se încheie acest episod.